Campion este o familie. A plecat ca o familie la drum. Ulterior a devenit o stare de spirit, un loc în care să ne manifestăm, un loc în care să facem un business, un loc în care să ne bucurăm împreună de realizări, să hotărâm împreună ce avem de făcut pentru ziua de mâine, un loc în care fiecare dintre noi, cei care am înțeles despre ce e vorba, cei care am înțeles valorile acestei companii, putem să facem bani. Putem să ne asigurăm liniștea zilei de mâine, putem să ne hotărâm pentru noi și pentru propria familie o viață mai bună, fără să riscăm într-o piață financiară destul de tulburată, aș putea să spun. Este și dovada că de când a început să funcționeze, de când a existat ca societate și ca stare de spirit, așa cum spuneam, Campion a crescut, se dezvoltă, a crescut nu numai compania, au crescut și oamenii, au crescut valoric, au crescut spiritual și, bineînțeles, nu în ultimul rând, le-au crescut și conturile, ceea ce este foarte important. În acest context, e clar că avem toate ingredientele unei companii de succes cu care ești mândru să fii partener.